Salutare tuturor, bine v-am regăsit pe acest canal. Astăzi o să dăm un cont gratis de car parking. Hai să vă arăt acum, să vă le scriu aici, să vedeți și voi. Am mașini foarte șmechere pe el. Am și mașini rare. Asta e e-mail-ul. Și acum o să scriem parolul Armando punct maxi 1. Și trebuie să vedeți acum ce mașină am. Hai măcar bine. Și dacă vă place această serie cu car parking, lăsați like. La 15 like-uri o să fac partea a doua, o să mai dau încă un cont sau două, poate. Uitați această mașină, e foarte haioasă. Era Mr. Bean pe ea și am primit altă mașină și mi s-a pus și Mr. Bean și de singura. E și de poliție, uitați. Am Pornhub. Am acest Mercedes foarte rar. Acest Monster pe mașina asta e foarte șmecher, îmi place. Audi ăsta. E clase Pitbull. Și uitați, Marshmallow. Asta a fost am vrut să fac eu, să încerc. Dar nu prea mi-a ieșit. La fel. Asta trebuie încercat să le fac eu. Oceanic. Asta e foarte șmecher, îmi place rău. Asta e foarte șmecher rău. Și asta îmi place. Asta e ideea cu bug de vizual. Adică e crome, dar noi doar player o vede. Asta e Bumblebee. Aici scrie Darius pe partea de stângă. Pentru că am luat-o de la Darius. O să vă las și canalul lui în descriere. Asta o să se ridică pe 2 roți. O să vă arăt și după ce o să terminăm jurul de mașini. Acest Audi Pitbull. Am și Darius. Asta e tot de aia cu bug vizual. Crome. Uitați asta. Asta a fost încercare de lui Darius. Pikachu. Asta nu prea știu cum îl cheamă pe ăsta de pe capotă, dar e foarte șmecher, îmi place. Aici cu Naruto. Cu desenele de Naruto. Aici Supreme. F90. Și cam atât. Hai să dăm o tură cu mașina care va toate se ridică pe 2 roți. Dar nu știu, nu se ridică chiar mereu, dar oricum mai se ridică uneori. Are momente, nu știu de ce. Hai să o găsim. Gata. Deșert. Acolo îmi place să joc. Că e mai mult spațiu. Nu să ridică. Nu știu de ce. Ia să vedem, poate dacă dau. Mi-mi place această mașină. Și fraților, cam atât cu acest video. Și mai vă anunț încă o dată. La 15 like-uri o să mai facem partea a doua de car parking, o să mai am un cont sau poate și 2 gratis. Nu uitați să vă abonați dacă nu v-ați abonat. Dați un like. Și cam atât, fraților, la revedere!